Dragi prieteni, suntem pe teritoriul bisericii din satul Ghidighici și astăzi, ca și în săptămâni precedente, pregătim mâncare pentru persoane din familii social vulnerabile, persoane cu dizabilități, persoane în etate, persoane solitare și în clipa aceasta femeile noastre pregătesc mâncare. O să vedem cum decurge momentul de pregătire pentru acest moment important de dăruire, de dragoste față de aproapele. Doamne ajute! Iată aici în micuța noastră bucătărie, doamnele, surorile noastre, femei mironosițe, voluntari fideli ale parohiei noastre, pregătesc mâncare pentru persoane vulnerabile, persoane care au nevoie de grijă, de dragoste, de suportul nostru, modest, dar din ceea ce putem să facem. Țin cont că este prima săptămână a postului nașterii Domnului. Evident că mâncarea este la fel de post, dar gătită cu mare dragoste, cu mare stăruință. Și o să vedem ce meniu este pentru ziua de astăzi. Avem supă cu ciuperci, felul întâi pentru prânz. Avem acolo mai departe salată, câte un măr dulce. Salată de legume, deoarece suntem în post, trebuie și multe vitamine pentru organism. Ne străduim și noi cum putem, pregătiți pentru bătrânii noștri din sat. Pentru nu avem cantina mai mare, facem așa. Avem cartofi cu varză, foarte gustoși. Câte persoane vor beneficia de această masă caldă? În jur de 25. 25. În jur de 25 de persoane. Da. E mai mult vârstnici, bătrâni care stau la pat, care nu văd. Copiii vin aici și mănâncă, dar vârstnici mai greu să mișcă, nu pot să vină. Aici, după cum vedeți, în condiții așa foarte modeste, reușim să facem ceva mâncare, să gătim, să încălzim și să livrăm apoi tot cu forțele noastre proprii pe la casele persoanelor numărate mai sus, ca să bucurăm, să încurajăm, să le oferim dragostea, atenție și suportul nostru. Doamne ajută! Mulțumim oamenilor care au contribuit cu ce au putut, cu alimente, cu produse, celor care ne ajută să gătească și celor care ne ajută să le ducem la casa omului. Pe viitor poate să avem parte de cantina noastră socială și acolo să fie mai mare, mai bine, cald, acum mai frig și facem și noi așa mai după putință. Cât de puțin, dar facem. Așadar, dragi prieteni, ținând cont de motoul nostru tradițional, în fiecare zi încercăm să facem ca viața oamenilor să devină mai bună, mai luminoasă, cu mai multe speranțe, cu mai multă încredere pentru ziua de astăzi, pentru ziua de mâine. Cu Doamne ajute, aici au fost Insula Fericirii, Parohie Ortodoxă Ghidighici.